центр, проспект Молодежи, экономическая академия, знаете, где? Спасибо. Александр Чапунов, 100. Одна стрелка. Prima masa. Prima masa. Bună ziua. Bună ziua. Александр Чапунов, 100. Сколько ты славы на дуневаса? Хайде, цели. Александр Чапунов, 100? Да. Ще пата ми? 3. Пишем.
Mulțumesc, la revedere! Voi decideți. Am să se întâmplă să se Gata? Da? Da. Pentru ce ați votat și cu ce dispoziție ați venit? Cu dispoziție foarte și foarte bună. Am votat pentru o primărie responsabilă, am votat pentru un primar și o echipă a primarului care știe și vrea să comunice cu cetățenii. Am votat pentru o primărie unde cetățenii, locuitorii orașului Chișinău pot influența deciziile care vizează. Voi decideți, noi facem. Am votat pentru un oraș curat, un oraș frumos și, cel mai important, un oraș comod pentru cetățenii care trăiesc în Chișinău și pentru oaspeții care ne vizitează. Fiind simbol electoral, am venit să susțin candidat. Deci, că deoarece acum două zile urmă am schimbat viza reședinței din Chișinău pentru orașul Bălți și astăzi pot vota doar am venit să susțin candidatul partidul nostru Ianca la funcție de primar general și în drum spre Bălți sper că să mai susțin niște candidați pe noștri, deoarece sunt niște alegeri, sunt alegeri foarte importante pentru municipiul Chișinău, pentru toată Republica Moldova. Toată lumea știe ce s-a întâmplat cu noi două zile înainte de alegeri de parlamentare anul trecut și acum astăzi, slavă Domnului, am ajuns în alegeri. Vedem de țară care vor fi rezultatele, sunt sigur că vor fi foarte bune pentru toată țară. Și o să mergeți și cu alți candidați, da? Da, în drum spre Bălți, acum văd cine mai ce vor vota. Când ajung în Bălți, eu să votez, cred că în Bălți o să votez la masă, să votez după. Eu vreau să adaug că Renato Usate a fost alături de mine și echipa mea Chișinău, nu numai ca lider de partid, dar și coleg de echipă. A fost acea susținere necesară și sincer, nu numai de pe panouri, dar și în realitate. Și astăzi a venit să mă susțină, suntem împreună și vom învinge, suntem siguri. Mulțumim.